Avem ce treabă facem? Pentru că suntem în post, iar astăzi aflăm care este cu adevărat rostul postului de la Părintele Vasile Ioana. Bine ați venit, Părinte! Bine v-am găsit, doamnește, dragii mei! Tocmai ieri a început postul Crăciunului, așadar pregătiți-vă că urmează colinde, bucuria colindătorilor, Iisus Hristos se naște în Betleemul Iudeii, deja frigul de afară începe să ne anunțe, da, și cei de la meteo au început să spună asta, dar parfumul sărbătorilor este această așteptare a lui Mesia care vine într-o peșteră în Betleem la Crăciun peste 40 de zile. Părinte, eu mă simt un pic păcătos din punctul ăsta de vedere, trebuie să recunosc. În general sunt foarte pofticios. Da. În general sunt un om care mănâncă de toate și mai ratez din posturi. Am înțeles. E bine, ratez, înseamnă adică că această parte de emisiune, materialul ăsta este pentru tine, dragul meu. Așa dacă ești pofticios, noi toți oamenii acum suntem robii poftelor pentru că stăm tot timpul cu privirea spre asta. Postul te ajută să muți focusul, să muți privirea de pe lucrurile astea ale vieții, mâncarea multă, focusul pe cele ale lumii, pe lucrurile lumești, pe cele dumnezeiești. Asta face de fapt postul. Aha. Ce este de fapt postul? Am încercat să creez un material pe înțelesul tuturor. Postul pe înțelesul tău, pe înțelesul tău. Exact, haideți! Deci este un exercițiu de înfrânare a poftelor trupului. Tu îți dorești foarte mult, să zicem așa, ciocolată sau un piept de rață sau, nu știu, o friptură bună. Nu mai ziceți că o vită argentiniană. Da, ai dorințele să te gândești, mamă, cum ar fi acum o vită argentiniană. Da, și cu sare așa picurată. Da, cu sare și cu unt, cu unt. Da, și cu unt un pic să se topească. Da. Și mie îmi place asta. Și la lăsatul secului, eu de fiecare dată când las secul, mă duc la un restaurant de vită argentiniană și pun o vită pe plită. Ca să mă țină până la Crăciun. Ați un telefon să... Da, deci ideea este te iau cu mine data viitoare. Deci, ce face postul? Bun. Deci am mâncat vita aia argentiniană de lăsatul secului, mi-am cerut iertare de la soția mea, de la prieteni și am intrat în post de ieri. Ce fac de ieri? Ce facem noi? 40 de zile. Toată omenirea l-a așteptat pe Mesia și s-a pregătit pentru Mesia, pentru venirea lui și noi îl așteptăm pe Mesia. Așa cum oamenii l-au așteptat atâtea mii de ani și el a intrat într-o peșteră, Dumnezeu fiind. Noi pregătim peștera sufletului nostru, da? Deci, sufletul nostru e ca o peșteră, facem curat în peșteră. Și, în primul rând, scoatem afară poftele trupești. De aceea, poftele trupești, prin proteină, prin acest consum proteic, se accelerează dorințele trupești, iar postul te liniștește. Este un exercițiu de voință, deci tu ai o problemă cu voința dacă nu poți să ții post. Postul îți întărește voința. De ce? Către focusează către rugăciune. Adică, în loc să-ți dorești o ciocolată, faci o rugăciune. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Și așa de mare putere are în tine starea aceea că nu te mai gândești la ciocolată. Aici tu trebuie să pui în balanță cât îți dorești o ciocolată și cât de bine te simți când te rogi. Dacă nu poți să guști rugăciunea și starea duhovnicească, n-ai să poți să ții post. Deci postul nu este despre mâncare până la urmă. Postul este despre altceva. Chiar asta voiam să vă întreb, că este chiar doar despre mâncare? Categoric că nu. Postul, postul practic te mută cu totul. Este despre măsură și despre dorința ta de a te îndumnezei, de a fi cu Dumnezeu. De fapt, dacă tu ai schimbat cantitatea de carne cu cantitatea de fasole, e degeaba postul. Înțelegi? Degeaba. Postul înseamnă altceva. Și anume, și aici este extrem de important să înțelegem care sunt treptele apropierii de Dumnezeu. Deci postul e apropierea de Dumnezeu. Te apropii de Dumnezeu. Vrei să fii cu Dumnezeu. Doamne, vreau să fiu cu tine. Doamne, te iubesc, Doamne. Și dacă te iubesc, mă focusez pe altceva, pe relația cu tine, Doamne. Cum? Și acum vreau să-i ajutăm pe telespectatori. Hai să vedem. Cum să ne apropiem de Dumnezeu? În primul rând, prima treaptă, Sfinții Părinți ne spun că prima treaptă a apropierii de Dumnezeu și a dobândirii Harului Dumnezeu este despătimirea, curățirea inimii de rău. Adică tu trebuie să te uiți în tine și să vezi ce mă desparte pe mine. Sunt rea, sunt rău, sunt urâcios, sunt invidios, sunt dușmănos, am în mine un rău. Am în mine o răutate, am în mine pofte trupești, am în mine lăcomie, lăcomia pântece, lăcomie de bani. Ce am eu în mine? Deci mă autoanalizez și simt nevoia să mă curăț. Prima e despătimirea. Cum te eliberezi de păcate? Toți facem păcate, nu? Și eu păcătuiesc, mă mânii poate mai, mă enervez în trafic și atunci mă duc la spovedanie. Deci în postul Crăciunului toată lumea trebuie să se spovedească. Să se spovedească, să se apropie de duhovnic, să spune: Părinte, am greșit, am mințit, am înjurat, am furat, am... Și atunci Dumnezeu, prin pocăința ta, îți dă darul iertării și te despătimești. Deci, curăți casa.
Da, atât am de zis, că pentru toți oamenii care fac rele, și inclusiv și mie mi se întâmplă de multe ori atunci când fac ceva rău, există o justificare. Adică mie nu mi se pare că eu am fost rău sau că am fost gelos pe cineva. Da, dar seara când te culci, conștiința, dragul meu, ce zice conștiința? Bă, n-ai făcut bine acolo. Știi, parcă când ai zis o răutate colegului, da. Nu, ai, că, parcă totuși când dormi, adică toți avem o conștiință. Nu te lasă conștiința, frate, nu te lasă. Okay. Și atunci, pentru că conștiința spune că nu e regulă, te duci la duhovnic. Cum ai și tu duhovnic, te duci, părinte, am păcătuit, și atunci Dumnezeu îți dă iertare. Primești darul iertării și după ce ai primit iertare, ai sufletul curat. Cât de frumos e când ești curat și liniștit. Și apoi vine următorul pas, iluminarea. Și anume, mintea ta să urcă la cer și focusul ăsta, că de asta face postul, mută focusul de pe lucrurile astea obișnuite ale vieții pe relația cu Dumnezeu. Casa noastră nu e aici, dragii mei. Casa noastră e în cer. Noi avem reședința sus în cer. Când zice noi, Tatăl nostru care ești în cer, noi, ce o să fim noi, frate, peste 100 de ani? Noi toți de aici. Peste 100 de ani. Energie, suflete. Unde o să fim? Sus sau jos? Părinte, în funcție de noi. Să înțeleagă și cei care își fac casele alea. Păi mari, nu, păi ne adresăm și lor, draga tati, ne adresăm și lor. De aceea noi nu trăim aici. Noi n-avem două burți, două inimi, doi ficați, două creier. Atât avem, unul singur. De aceea ne mutăm cu focusul către iluminare și ne aprindem de dragostea de Dumnezeu. Doamne, te iubesc, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-o. Asta înseamnă iluminarea. Vrei să te împărtășești cu El și te îndumnezeiești. Asta e a treia etapă, îndumnezeirea, adică rugăciunea neîncetată. Sunt oameni care în metrou, în tramvai, în mănăstire, în biserică, pe drum, Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, miluiește-mă. Prea Sfântă Născătoare, Dumnezeu, miluiește-mă. Mintea se mută către Dumnezeu. Dacă mintea stă numai pe cele omenești, mintea n-ar trebui să conducă. Inima ar trebui să conducă, simțirea, trăirea. Dacă tu ai simțirea asta, Doamne, vreau să fac bine oamenilor, așa cum Tu ne dai lumina, tu te pui în slujba oamenilor. Și de-aia postul trebuie să o ții neapărat de fapte bune. A spus Dumnezeu la Isaia, postul care îmi place mie, spune Dumnezeu lui Isaia, care este postul? Dezleagă lanțul de nedreptății, dă pâine celui sărman, hrănește-l pe cel amărât. Deci asta înseamnă post, nu doar să nu mănânci, ci să te gândești, bă, am eu o bătrânică pe stradă acolo pe care s-o hrănesc, am eu la colțul străzii un amărât care ai dat tu Adidas, tă ăștia bun cu end aici, îi dai tu unui amărât care vei vedea în obor acum că n-are cu ce să se încalce. Acum trebuie să-i dau. Dai, dă-i, frate. Acum că de, de ce? Televizor. Pentru că tu devii Dumnezeu pentru omul ăla, înțelegi? Că el zice, Doamne ajută-mă, dar nu-l ajută Dumnezeu din cer, așa nu-i cad Adidas și din cer. Tu îi dai și tu atunci vei simți în inima ta când te culci o bucurie, Doamne, am făcut și o faptă bună. Părinte, am rămas cu imaginea oamenilor care în metrou și pe stradă merg și spun o rugăciune. Și acum eu mă gândesc la un lucru. Ok, postul trebuie însoțit de rugăciune, dar nu doar o rugăciune pe zi sau cum face așa. Nu, ideea ar fi să fie o stare. E nu? O stare permanentă, dragul meu. Rugăciunea e o stare. Adică tu când iubești, e o îndrăgostire, omule. E tot timpul. Ești îndrăgostit de soția, te gândești la ea, îi dai un mesaj, da? Îmi dai telefonul tău să văd dacă îi dai mesaj. Dacă dai mesaj azi? Ia să vedem, deschidem, ceva? Să vedem ce am vorbit. Sincer, sincer. Ultima oară cu soția. Uite, inimioară, ce frumos, ce frumos, bravo. Asta înseamnă iubire, da? Ei, acum ne ducem din zona asta practică, da? I-ai arătat soției tale că o iubești. Asta vrea și Dumnezeu. Te-a creat din iubire. Dacă tu îi spui, Doamne, ajută-mă astăzi să am o emisiune bună, tu te rogi și El trimite în tine un har. Dobândirea harului Dumnezeu te transformă pe tine din ceea ce ești tu într-un om cu har. Și se spune, uite, Doamna este cu har, Doamna gătește cu har. Da? Deci are o iubire și face cu drag ce face. Și atunci îi vine o iluminare, nu este doar despre lucrurile religioase, spirituale. Viața întreagă este o viață searbădă, rece sau caldă și iubitoare. E vorba de simțire. De-aia postul te mută cu focusul către simțire. Și virtutea finală este virtutea echilibrului duhovnicesc. Aceasta este cea mai mare virtute. Antonie cel Mare, Marele Sfânt Antonie, a întrebat, care e cea mai mare virtute? Măsură în toate. Măsură în toate. Adică, mănânci mai puțin și ai o măsură, da? Nu devenim depozite de alimente, să avem așa un metru cub, că nu pentru asta am venit pe pământ. Măsură în dorința de a avea un bănuț, ai cât îți trebuie și nu-ți închini toată viața ta banului, măsură în tot. De aia e necesar să ai grijă de toate aspectele vieții tale. Ai văzut la bufetul suedez
când te duci dimineața la micul dejun, cu farfuria, da? Ai văzut unii care își umple farfuria așa? Ăla săracul, da. Ăla trebuie să ducă toată energia aia care intră în el, sărmanul. Dar dacă ți-ai luat dimineața un croissant, cât îți trebuie puțin acolo un fresh și te bucuri de o felie de unt, așa, nu am post. În zilele normale, da. Atunci ai măsură și te bucuri de viață. Puțin din fiecare măsură, asta cere Dumnezeu. Postul este un exercițiu de mutare a focusului de pe cele obișnuite și mici ale vieții, pe spirit. Citești din Biblie, acatistul Domnului, de exemplu, de acum până la Crăciun, în fiecare zi, credincioșii citesc zilnic acatistul Domnului Iisus Hristos, pentru că El s-a născut pentru noi pe pământ să ne ierte păcatele. Deci ați zis bine până la Crăciun, sunt 40 de zile, ați zis 40 de zile, luni, da, da. De... 40 de zile de ieri de până ieri. Pe 25, deci în 40, în 38 de zile vine Crăciunul. Și atunci până ne gândim 25. Până pe 25 decembrie. Okay. Cum ne pregătim? Bine, dar e un post al bucuriei, atenție. Hai să specificăm, postul Paștelui este postul în care Domnul s-a răstignit și noi suntem în suferință pentru că Domnul a suferit. Acum e postul bucuriei că l-așteptăm pe pruncul Iisus. De aceea sâmbăta și duminica mâncăm pește. E un post al bucuriei. Nu mai avem restricții de la ulei. Adică avem acum o bogăție de post, un post al bucuriei. Teologii greci au rânduit ca să se poată mânca fructe de mare, calamari, octopozi, caracatiță. Deci e un post al bucuriei. Putem mânca fructe de mare, putem mânca fructe și de mare în postul ăsta. Da? Sigur că da, absolut. Deci este un post al bucuriei. De ce? Că așteptăm o bucurie, se naște Domnul. Părinte, eu am o întrebare pe care am tot auzit-o de-a lungul vieții și ce mă bucur că sunteți aici și pot să vă pun. Ce se întâmplă dacă suntem în post și greșim un pic? Pentru că mie îmi vine să zic așa. Deci eu sunt în post și am greșit un pic. Am mâncat doar astăzi, că uite, am murit de poftă, da, și da, de mâine, gata, mâncat de cineva lângă mine și am mâncat. Da, da, da. Dar acum dacă tot am greșit, ce sens mai are să mai țin post? Da, da, da. Că am restul, știi cum este? Ai văzut Karate Kid? Filmul, da. Karate Kid. Da. Ai văzut că îl punea sensei ăla să frece acolo mașina și ăla nu înțelegea de ce, înțelegi? Și la un moment dat, exercițiul ăla i-a folosit în luptă și a câștigat lupta. Ce vreau să spun este că dacă tu poate... Ai uitat, da? Da. Ce-am zis eu astăzi, tu mâine uiți, să zicem. Da. Să nu fie, da? Să nu zicem. Nu e. Ai ciugulit un pic, ai gustat și zici, bă, am mâncat de dulce. E, în momentul ăla tu ai realizat, conștiința s-a trezit și zici, gata, de acum înainte nu mai mănânc. Și vede Dumnezeu, deci Dumnezeu te vede în fiecare secundă a vieții tale, omule drag. Și atunci Dumnezeu vede că ți-a părut rău. Cum ai tu copilul care vezi că face lucruri rele și după aceea se îndreaptă. Deci îndreaptă-te atunci. Zici un Doamne iartă-mă, adică și dacă nu postești tot postul. Aici am un mesaj pentru cei care poate, datorită serviciului, datorită faptului că muncesc până la 8, 9, 10 seara, datorită surmenajului ăsta, a vieții este a grele. Nu pot să postească din rațiuni obiective. Fie dacă au o problemă de sănătate, dacă medicul îți spune că trebuie să mănânci brânzică și mai departe. Atunci nu e nevoie să ții post. Omul bolnav, care are o suferință, copiii și bătrânii nu trebuie să țină post. Asta voiam să vă dar tu nu copii. Te încadrezi la niciuna. Sunt și copii și bătrânii. Copilul care e în creștere, are nevoie de proteină, da? Copilului nu-l pui la post pe copil, că e în creștere. Păi de la ce vârstă poate un copil să țină totuși post? Păi de când simte el că poate să țină post din voința lui. Păi sigur că da, 14 ani, 15 ani. Dar știți că sunt unii părinți care îndeamnă copiii de mici? Da, bine, dacă poți să... Uite, eu îl rog pe Matei, copilul mare 14 ani. Și de pe la 7 ani, uite, Matei, vinerea, mulțumesc, s-a răstignit Hristos vinerea. Te rog eu frumos. Vinerea ține post. În rest, joia, sâmbătă, rest mănâncă. Adică îi dau și lui un exercițiu de abținere, să-și întărească voința. Pentru că până la urmă, postul este un exercițiu de ascultare. Dumnezeu în rai, da? Ce a spus? Ai voie să mănânci de peste tot, nu mânca din doi pomi. Și Eva a zis, eu acolo vreau, din pomul ăla. Păi, da. Mă, hai să nu mâncăm din pomul ăla. Acolo, așa apare răul. Din curiozitatea asta să încalc ceva, o regulă. Hai să ținem postul din dragoste pentru Dumnezeu și din dorința de a ne purifica, pentru că ar duce beneficii mari pentru noi. Bun, deci nu merge chestia asta cum am murdărit un pic, deci nu, nu mai nu, țin dacă te-ai murdărit un pic, din momentul în care ai realizat, din nou. Te oprești. Perfect. Și Dumnezeu vede asta și apreciază asta. Haideți să facem o concluzie, să vedem exact cum se ține corect postul, ce nu avem voie să facem. Deci de astăzi, de ieri încoace, nu avem voie să mâncăm brânză, carne, lapte, ouă, deci produse de origine animală, de astăzi până la Crăciun. Bun, sâmbăta și duminica mâncăm pește, fructe de mare, așa cum v-am spus. Sâmbăta și duminica e bucurie, cum vă spuneam. Și încercăm să avem postul ochilor. Nu ne uităm la prostii, nu ne pierdem timpul prea mult în lucruri nefolositoare.
postul gurii, nu bârfim, nu înjurăm, adică nu e doar un post alimentar, da? Postul alimentar se ține, reducem cantitățile de mâncare, da? Și postul simțirii, adică ne mutăm simțirile de pe lucrurile astea obișnuite pe simțirea trăirii, iubirii lui Dumnezeu, rugăciune, dragoste de aproapele, faptă bună, Adidas, deci post, rugăciune, fapte bune. Dacă veți face lucrurile astea, fraților, atât de bine vă veți simți. Dumnezeu e cu voi și veți trăi niște bucurii extraordinare interioare și oamenii din jurul vostru vor zice, bă, dar ce drăguță ești, ce drăguț ești. Mulțumim din nou, Părintele Vasile Ioana. Noi simțim înălțați de fiecare dată când veniți la noi și vă mai așteptăm. Doamne ajută!